Peste 1800 de doze de vaccin hexavalent au ajuns la Direcția de Sănătate Publică Gorj pentru a fi distribuite medicilor de familie din Gorj. Vaccinul hexavalent conține într-o singură doză trei vaccinuri care se fac bebelușilor la vârsta de 2 luni, 4 luni, 6 luni și 1 an împotriva difteriei, tetanosului, tusei convulsive, hemofilus, hepatitei B și poliomielitei. Aceste boli, potrivit specialiștilor, sunt foarte grave și unele duc la mortalitate. Am primit acum două zile 1800 de doze de vaccin hexavalent, vaccin care va fi distribuit începând de astăzi către medici de familie. Dumnealor au fost anunțați și programați pentru a se prezenta să ridice acest vaccin și în următoarea perioadă dumnealor vor chema părinții a căror copii trebuie să fie vaccinați sau copiii care nu au primit până acum doze de vaccin ca să poată fi recuperați din punct de vedere vaccinal. Ne sperăm că părinții sunt receptivi, vor merge cu copiii la vaccinare, mai ales că sunt doze de vaccin necesare pentru creșterea imunității copilului. Cu toate că specialiștii susțin că vaccinul trebuie administrat pentru a imuniza bebelușii împotriva acestor boli, există și părinți care consideră că vaccinul poate afecta sănătatea copiilor. La băiețelul meu, eu zic că după vaccinul de un an s-au întâmplat modificările. A fost un copil perfect sănătos, normal, naștere normală, sarcină normală. După vaccinul de un an, eu consider că s-a modificat. Eu aș recomanda părinților să se gândească înainte de să hotărâ să facă acest vaccin. Dar credeți că nu a fost aplicat corect? Sau? Nu, eu cred că ele nu sunt compoziția. Nu știu, nu mă pricep, nu sunt chimist, dar compoziția din interior nu e și afectează. Fiecare părinte face ce vrea pentru copilul. Că am pe nepotul meu bolnav de nu știm ce să-i mai facem. Și ajutoare nu e, nu există din alte părți. Credeți că de la vaccin? Și eu cred la fel ca nora mea. Vaccinul face parte din schema gratuită de imunizare și este administrat în mod gratuit copiilor.